Da, cam aceasta este situația, nu arată bine deloc pentru mine. Va trebui să o iau pe jos, singur, printre tranșee, la câțiva metri de front. Aici, la intrare în oraș, avem un sat. Gardurile au fost distruse, se aud focurile foarte puternic. Na mașină. I don't have mașină. Metro. Metro, taxi. Exact ca în filmele apocaliptice, această clădire pur și simplu a fost rasă de pe fața pământului. Văd foarte multe persoane care dorm pe stradă, iar din partea aceea, dinspre front, nu vine nimeni. După cum vedeți, eu sunt prin mijlocul drumului. Nu cred că sunt mine pe aici. Eu foarte bine că ați venit. Adică 50% vorbiți moldovenesc. A, moldovenești, am înțeles. Bănuiesc că aceasta este una din rachetele care a lovit această clădire, amplasată chiar aici la intrare. Cred că acesta este punctul unde racheta a lovit. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați revenit în Harkiv, dragi prieteni. Din câte am văzut, sunt persoane în comentarii care mă contrazic, îmi spun că mă aflu în Harkov și nu Harkiv. Ei bine, după cum puteți observa, în spatele meu avem steagul Ucrainei, așa că mă aflu în Ucraina. Harkov se pronunță în limba rusă, iar atât timp cât mă aflu pe teritoriul Ucrainei, o să pronunț așa cum pronunță oamenii de aici. În vlogul de astăzi vreau să vedem cum trăiesc oamenii la granița cu Rusia, care este costul vieții, o să explorăm mai multe zone interesante, o să mergem și într-o piață, așa că rămâneți până la final, iar dacă încă nu v-ați abonat la canalul de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați să dați un like acestui clip și să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Nu uitați de comentarii. Întrerup câteva secunde pentru a discuta pe scurt despre sponsorul vlogului de astăzi, și anume Blendigo 3. Blendigo 3 nu este doar un blender, poate deveni un stil de viață. Cam așa arată, îmi place foarte mult designul compact și ergonomic, perfect pentru rucsacul meu de călătorie. Acesta este verde, dar vă puteți alege dintr-o gamă largă de culori, 10 culori. Este foarte simplu de folosit, am pregătit aici câteva fructe, facem un test. Banane, căpșuni, căpșunile sunt înghețate, piersică, îmi place, miere de albină, din România de preferat, o să punem iaurt, apă rece, după care atingem butonul magic. Lamele sunt atât de puternice încât pot să blenduiască chiar și gheața, nucile sau alte ingrediente dure. Gata, momentul adevărului. Haideți să vedem ce a ieșit. În mai puțin de un minut, o băutură delicioasă, perfectă pentru orice moment al zilei. Eu pierd foarte multe ore la editat, iar în momentul în care editez nu pot consuma fructele întregi pentru că pierd timp, așa că îmi prepar un smoothie și pentru mine totul este perfect. Un alt lucru foarte important, se spală foarte ușor, este format din 3 componente. Demontăm capacul, 2-3 jeturi de apă și este ca nou. Cam asta a fost. Acesta este vasul de 500 de ml, iar aici avem partea de jos, este din cauciuc la exterior. Foarte important, dacă vrem să-l pornim în acest stadiu, nu funcționează. Bateria durează foarte mult, îl poți folosi de până la 25 de ori cu o singură încărcare, se încarcă prin USB. Foarte simplu, îl poți atașa la calculator, la o baterie externă, oriunde. Cântărește undeva la 700 de grame, este perfect pentru rucsacul nostru. Dacă vrei și tu să te bucuri de un astfel de dispozitiv, să-l iei cu tine peste tot, accesează linkul din descriere, folosește codul COSMIN15 și o să ai o reducere de 15%. Eu mulțumesc Blendigo 3 pentru că ai ales să sponsorizezi acest video, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Absolut toate clădirile sunt baricadate, toate mijloacele de transport în comun sunt gratuite. Așa cum v-am spus și în clipul trecut, foarte multe activități încă sunt închise. Am dat peste o biserică foarte frumoasă. De fapt, sunt foarte multe în această zonă. Undeva în spate acolo avem alta. Aici o altă biserică. Nu este tocmai terminată, cel puțin fațada. Văd din ce în ce mai multe persoane care dorm pe băncile din parc. Sunt foarte multe persoane fără o casă în această zonă și aici totul baricadat. Priviți cum arată strada, cratere formate. Acum nu știu dacă au căzut bombe pe aici sau pur și simplu aceasta este starea străzilor. Din câte am văzut, străzile prin centru arată perfect, dar la periferie lucrurile se schimbă puțin. Cam așa arată unele autobuze. Către următoarea destinație tot cu un autobuz vom merge și noi. Ar fi fost mult mai comod cu trenul, dar din păcate nu se poate pentru că trebuie să-ți
cumperi biletele cu cel puțin 2 săptămâni înainte. În caz contrar, nu găsești locuri libere, nimic disponibil. Vedeți ce e aici? Acolo ar trebui să avem o piață. Filmăm câteva lucruri foarte pe scurt. Vreau să vă spun de la început că acesta nu o să fie un vlog cu prețuri, doar că în momentul în care ajung într-un oraș nou, îmi place să merg și într-o piață locală. Mie îmi pare că acolo reușești să simți adevărata atmosferă locală. De multe ori mă înșel, dar sunt câteva situații în care am dreptate. Aici ar fi una dintre intrările în piață. Cred că acolo avem clădirea principală. Mergem și acolo. Cam așa arată taxiurile. Aici avem foarte multe articole vestimentare. În partea aceasta avem foarte multe electronice. Multe magazine sunt închise. Acum nu știu dacă am ajuns eu prea târziu sau pur și simplu sunt închise din cauza situației. Târziu nu cred că am ajuns, pentru că este până în prânz, cărămidă peste tot și aici în piață. O să mergem către fructe, legume, către alimente, mai bine zis, pentru că acea parte ne interesează mai mult. Foarte cald astăzi, cred că sunt 38 de grade. Aceasta este hala principală. După cum puteți observa, foarte multe sunt închise, oameni puțini, foarte multă carne, mezeluri, produse afumate, salamuri. Mă așteptam să fie ceva mai animată. Ne aflăm totuși în al doilea cel mai mare oraș din Ucraina. Acum nu știu dacă aceasta este cea mai mare piață. Aici avem șuncă. Arată foarte, foarte bine. Sorry, I don't speak Ukrainian, sorry. Cred că doamna s-a supărat că I don't understand you, sorry. Se pare că aici femeile sunt nervoase pentru că filmezi. Nu toate. O doamnă era ceva mai irascibilă, nu am înțeles absolut nimic din ce spunea. Pe lângă asta nu scrie nicăieri că nu ai voie să filmezi, nu sunt semne niciunde. Am văzut suficiente magazine care te întâmpină fix de la intrare cu semnul filmatul și fotografiatul interzis. Acest lucru nu este valabil și în acest loc, doar că comunismul încă își spune cuvântul. Amprenta comunismului există, din păcate, mai ales în acest loc, pentru că din informațiile pe care le am, 90% din persoanele prezente, din persoanele care locuiesc în acest oraș, sunt vorbitoare de limbă rusă, iar de multe ori aceste persoane reacționează în acest fel din instinct, nu că ar avea ceva de ascuns, nu de fiecare dată, pur și simplu au crescut cu acea mentalitate, cu acel tip de mentalitate. Chiar și în Rusia s-a întâmplat de mai multe ori, în momentul în care am mers într-o piață ceva mai la periferia orașului, să fiu întâmpinat cam la fel. Aici avem pește, somon 185 și 150, 185 macroul. Fix ce căutam, o piață în aer liber, fructe și legume. Să vedem aici ce se întâmplă. Caise, 20 de ruble, pepene. Pepenele arată foarte bine. 16 hrivne, vinete roșii. Nu o să ne axăm atât de mult pe prețuri. O să intru și într-un supermarket. Acolo o să vă spun câteva prețuri. Aici pur și simplu vedem cum arată piața din afară. Din afară, între ghilimele. Ardei, mere, cartofi, prune la 40, roșiile 50. Aceștia sunt mai scumpi, gogoșarii 150, conopida 60. Aici avem mezeluri, 105, sunt foarte, foarte moi, la 38 de grade. Nu știu ce să zic. Caise. Mergem mai departe. Acum mi-a picat fisa. Astăzi este duminică, motiv pentru care piețele închid mai devreme, așa că sper să reușesc să vin mâine dimineață puțin pentru a filma ceva. Aici cred că avem o fel de librărie.
Luăm la pas și astăzi, în speranța că vom găsi lucruri interesante. V-am spus încă din primul clip, în această incursiune în Ucraina nu avem nimic stabilit. Pur și simplu mergem, filmăm ce găsim și aia e. Schimbăm puțin modul de a face vlogurile, doar de această dată. Pentru că am mai fost aici, am mai făcut vloguri, pe canal sunt 10 vloguri din această țară. De această dată vom merge în alte orașe, foarte mult graffiti și aici, peste tot. Haideți să intrăm, pare interesant. Aici avem apartamente, oamenii locuiesc. Cred că au fost probleme, văd funingină, a fost un incendiu acolo și în acea parte. De mai bine de 2 ani și jumătate acești oameni sunt într-o teroare continuă, pentru că se aud sirenele și aici aproape în fiecare seară. Aceasta este a 6-a zi, suntem de 6 zile aici, pentru că am și editat. Avem o aplicație pe telefon unde putem urmări ceea ce se întâmplă în toate regiunile din Ucraina și se înroșește, cred că din 10 în 10 minute. Pur și simplu nu există clădire care să nu fi suferit câtuși de puțin de pe urma războiului și colțul acelei case a fost avariat. Toți statisticile de care vă vorbeam mai devreme arătau că duminica este ziua cea mai sigură, adică au loc cele mai puține bombardamente, așa că astăzi ar trebui să auzim mult mai puține alarme și aici au fost probleme. Priviți cum arată intrarea, tot acest plastic s-a topit. Așa că astăzi ar trebui să fim ceva mai în siguranță, dacă poți fi în siguranță într-o țară în plin război și sigur înseamnă să cadă mai puțin de 20 de bombe pe zi. Lunea cei de pe front recuperează, pentru că lunea este cea mai grea zi din toate punctele de vedere. Statistica o arată. Se pare că am ajuns într-un parc, priviți cât de frumos arată. Totul este perfect, la dungă, în contrast cu ce am văzut mai devreme. Kharkiv a fost fondat în 1654, a devenit un centru major al regiunii estice ucrainene. A fost capitala RSS ucrainene între 1919 și 1934 și apoi din nou între 1934 și 1939 a jucat un rol crucial în diverse perioade istorice ale Ucrainei, inclusiv în timpul Revoluției Ruse și a celor 2 războaie mondiale. Pentru cei ce nu știu, capitala RSS înseamnă capitala Republicii Socialiste Ucrainene în cadrul Uniunii Sovietice. În față văd un monument acoperit complet. Este înfășurat în saci cu nisip, din câte am văzut și în vlogurile trecute. Văd că se practică pentru a proteja aceste monumente, unele dintre ele monumente istorice. Locul arată foarte, foarte frumos. Priviți și voi, o curățenie impecabilă. Aici avem un lac. Bănuiesc că este artificial, dar se vede foarte, foarte frumos. Vă spuneam că aproximativ 90% din persoanele de aici sunt vorbitoare de limbă rusă. Ei bine, din câte am înțeles, pentru că anul trecut m-am întâlnit cu o persoană care locuia aici, pe trenul dintre Liov și Kiev. Ei bine, acea persoană îmi spunea că toată lumea, absolut toată lumea, nu vrea să mai folosească limba rusă, toți vorbesc în ucraineană. Vlogul îl găsiți pe canalul de YouTube, cred că este în vlogul cu trenul, nu mai aduc bine aminte pentru că a trecut un an de zile, ce-i drept, iar de atunci am făcut foarte, foarte multe vloguri. O minunăție de parc, se vede că totul este nou, refăcut, doar că sunt șanse foarte mari ca aici să cadă o bombă și să strice tot. Aceasta este realitatea în care trăim. Am găsit un joc sau o chestie interesantă. Nu știu exact ce reprezintă. Dacă știți voi, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Avem steagul Uniunii Europene peste tot. Deja ne-am obișnuit încă de la intrarea în Ucraina. Iar lângă geamurile au fost sparte, clădirea grav avariată. În spatele meu aveam clădirea administrativă principală din regiunea Kharkiv. A fost lovită de 2 atacuri aeriene diferite. Oamenii au fost evacuați, nu se mai lucrează acolo, multe persoane și-au pierdut viața. Cam așa arată astăzi. Avem pozele soldaților aici. Tot în fața clădirei avem și un bunker. Nu știu dacă reușim să intrăm. Vedem.
Ferestrele de la parter au fost zidite, chiar și intrarea, cred că aceea era intrarea principală. Aici avem rachetele, un scaun, de fapt, format din rachete. Bănuiesc că aceasta este una din rachetele care a lovit această clădire, amplasată chiar aici, la intrare. Soldații care și-au pierdut viața. Trist. Nu este un bunker, seamănă, pur și simplu este un cort unde oamenii aduc ajutoare, provizii. Vedeți ce e aici? Suntem în spatele clădirii. Cred că avem voie să intrăm odată ce poarta este deschisă. De fapt, poarta nu mai există. Mare lucru nu e de văzut, pentru că totul este baricadat. Avem o macara. Tot ce la parter a fost zidit. Avem un pisic micuț acolo, care are apă. Clădirea din spate, cea modernă, a suferit cel mai mult pentru că, după cum bine se poate observa, totul a fost distrus. Și nu este vorba doar de sticlă, pentru că și plăcile de beton au căzut. Cred că acesta este punctul unde racheta a lovit. I don't understand you. I'm from Romania, Romania. I don't... Ceaușescu. Ceaușescu, yeah. Da. Here, building. Ой, хороший, да. Фу. Россия, no? Да. А где ты? А на чем ты приехал? I don't smoke, I don't... А на чем ты приехал? I don't understand. Фарен. Машина. На машине? I don't have machine. Нету. А как же ты? Metro, taxi. Ой. Румыния, Украина, метро. Train and autobus. Yeah. Понятно. Ну давай, пока. Bye bye. Dezavantajul de a nu ști limba locală, din păcate, cu siguranță și domnul avea lucruri interesante de spus, dar nu ai cum să te înțelegi. Nu mai scrieți în comentarii că există Google Translate, nu funcționează în aceste condiții. Eu o să încerc să caut o aplicație, ceva care să mă ajute cât de cât, pentru că este dificil prin aceste zone fără să cunoști limba locală, pentru că oamenii nu au cum să știe engleză, mai ales cei în etate. Din câte am înțeles, domnul îmi cerea o țigară, nu fumez, și cred că m-a întrebat cu ce am ajuns aici, dacă am venit cu mașina sau cu... Prima dată am crezut că mă întreabă dacă sunt cu mașina, dar s-a referit cu ce am venit din România până aici. Când a auzit că i-am zis cu trenul și autobuzul, a zis, oh, cred că a vrut să spună că ești mai sărac ca mine. Exact ca în filmele apocaliptice, această clădire pur și simplu a fost rasă de pe fața pământului. A mai rămas doar ultimul etaj în picioare între ghilimele. În rest, totul a fost ras de pe fața pământului. Pe partea opusă, chiar în mijlocul acestei clădiri, de fapt, cred că sunt apartamente, cele de la etaj, chiar în mijloc a căzut o bombă și a făcut o gaură imensă, un crater. Gândiți-vă că foarte multe dintre aceste lucruri s-au întâmplat chiar atunci, în momentul în care invazia a început, iar foarte multe persoane se aflau în aceste clădiri, oamenii se aflau în case, care se aflau la muncă, depinde de situație. Acei oameni pur și simplu au fost șterși de pe fața pământului, au fost distruși. Armata rusă, guvernul rus încearcă să distrugă încrederea poporului ucrainean, încearcă să destabilizeze populația, pentru că, din câte se pare pe front, lucrurile nu sunt atât de grozave pentru ei. Chiar și în acest moment, armata ucraineană a reușit să mai avanseze puțin în satele care încă mai sunt ocupate de ruși din această regiune. O să vă pun harta pentru a înțelege mai bine. Aceasta este regiunea Kharkiv, iar aici încă mai sunt trupe rusești. Aprovizionarea acestor soldați a fost întreruptă din cauza atacurilor ucrainene în această zonă. Doar că pe front lucrurile sunt și mai complicate, situația se schimbă de la o zi la alta, de la o oră la alta, dacă apar modificări majore în tot acest timp, în perioada în care eu mă aflu aici. O să încerc să vă mai spun câte ceva. Până atunci explorăm orașul, explorăm orașele, vedem ce mai găsim interesant. Această mașină arată interesant, cum era de așteptat, nu au numere de înmatriculare. Pur și simplu mi s-a uscat gura, nu se mai poate.
Soarele este foarte, foarte puternic, chiar dacă acum a intrat într-un nor, așa că o să merg la cazare, o iau pe Andreea și mergem să mâncăm ceva. Mergem la răcoare pentru că nu se mai poate. Poate să filmez câteva cadre, vă arăt și vouă masa, după care ne continuăm explorarea. Aruncăm pe scurt o privire și în supermarket, pentru că în centrul comercial unde vom merge este și un supermarket foarte interesant acolo, pe care nu am cum să nu vi-l arăt și vouă, după care vedem. Pur și simplu, mi se usucă gura. Capitolul mâncare stăm foarte bine. Ne-am luat și noi ardei, orez și thank you so much. Și ne-am luat caracatiță, 427 de grivne, 500 de grame, 472 de grame. Arată foarte, foarte bine. Aici avem pui, aripi de pui la 10 grivne, 18 pieptul de pui dezosat, aripi superioare 5,79 și la 8,99 100 de grame, prețul este pe 100 de grame. Vedeți cum arată creveții, somon, alge de mare 39 de grivne, scoici 94 de grivne, 288 de grame. Mai multe tipuri de alge, de fapt. 110. Aici avem creveți. Aceștia sunt afumați, 109 grivne, 196 de grame. Avem afene cât cuprinde. Cumpărăm în fiecare zi pentru că sunt foarte bune. 200 de grivne, 750 de grame. Gata, ne luăm. Merg de câteva ore bune pe aceste străzi, iar peisajul îmi aduce aminte de România în perioada în care încă eram în școala generală, de România anilor 90. Aceasta este senzația pe care mi-o oferă aceste imagini. Cam așa arată o mică porțiune dintr-o autogară. Acestea sunt autobuzele. Văd foarte multe persoane care dorm pe stradă. Acum nu știu dacă sunt oameni ai străzii sau pur și simplu s-au întins din cauza căldurii, pentru că, după cum vă spuneam și mai devreme, temperaturile sunt exagerate, chiar și pentru această perioadă a anului. Este vară, se apropie, cred că în momentul în care să vedeți clipul este luna lui Cuptor, dar parcă totul este exagerat, mult prea cald. Dacă nu găsești umbră sau nu mergi printre copaci, este extrem de dificil. Pur și simplu, soarele te moleșește, chiar dacă tu te hidratezi, chiar dacă bei apă. Oricum, mie îmi place vara, mie îmi place căldura. Cam așa arată și această zonă. Avem multe blocuri noi, mai multe blocuri comuniste. Am ajuns aici pentru că am vrut să văd exact această zonă. Mâine dimineața ar trebui să luăm un microbuz de aici. Mergem către următoarea destinație, către următorul oraș, mai bine zis, iar trenuri nu există, adică există un singur tren care este ocupat, locurile sunt ocupate, așa că ne vom deplasa cu microbuzul. Foarte multe mașini vechi, taxiuri vechi. Cred că aceste mașini nu pot circula în afara Ucrainei, cel puțin nu în Europa. Vreau să mergem într-un parc, așa că am luat un taxi, domnul alimentează. Sunt undeva la 9-10 km de mers, iar metroul nu ajunge până acolo. Feldman Eco Park se numește acest loc. Acum poate vă întrebați de ce am venit aici la 10 km departare de centru. Cred că sunt 10, cel puțin așa îmi arăta pe aplicație. Din câte am văzut pe traseu, părea că am mers mai mult. Ei bine, am venit aici pentru că acesta a fost primul loc de popas, între ghilimele, al armatei rusești. Cred că este un fel de grădină zoologică. Este chiar la intrarea în Kharkiv, iar
Din câte am văzut eu pe internet, în clipurile de pe internet, armata rusă a făcut prăpăd aici. Pe traseu am văzut foarte multe clădiri distruse. Haideți să vedem cum se prezintă astăzi acest loc. Văd că ușa e deschisă, cred că se poate intra. Eu intru. Într-o zi o să mă dea cineva afară. Totul ars. Hello. Sorry, I don't speak Ukrainian. I'm a tourist. Din câte am înțeles, aproape toate animalele de aici au fost găsite moarte. Astăzi nu mai există nimic, totul este în paragină. Încă sunt vizibile urmele gloanțelor. Din câte observ, mai sunt câteva animale. Văd 2-3 maimuțe acolo. Păcat că sunt închise. Aceasta este situația. Am mai spus și în alte vloguri, nu sunt de acord cu ținerea animalelor în captivitate, ținerea animalelor sălbatice în captivitate. Locul lor nu este aici. Înțeleg sensul acestor grădini zoologice. Cu toate acestea, nu pot fi de acord. Mă aflu la mai puțin de 20 de kilometri de granița cu Rusia. Cred că sunt 16, nu vreau să greșesc, pentru că de multe ori Google Maps mai dă eroare. Dar cam aceasta este situația aici. Dă eroare din cauza războiului, pentru că zboară dronele în stânga și în dreapta. Motiv pentru care și alarmele sună atât de des. Iar în momentul în care bruiesc semnalul GPS, afectez și aceste drone. Aici au fost maimuțe, au spart aceste geamuri și au omorât maimuțele. Oare de ce? Reușiți să îmi spuneți de ce au făcut chestia asta? Urmele de gloanțe încă sunt vizibile. Nu știu ce să zic, din punctul meu de vedere asta înseamnă să fii mai sălbatic decât aceste animale sălbatice. Da. Poate mă lămuriți voi în comentarii. De aici se aud focurile de armă în depărtare. Și sunt singurul nebun care se plimbă în acest moment pe aici. Nu e nimeni. Era un domn acolo la intrare care a încercat să-mi spună ceva, doar că nu vorbea limba engleză. Și a lăsat o baltă. Am intrat, nu e nimeni. Am văzut 2-3 persoane care aveau grijă de loc, care lucrau pe aici, aveau grijă de animalele care încă mai sunt aici. Alți 2 domni care schimbau un geam și cam atât. Pe 10 mai Rusia a lansat o nouă ofensivă transfrontalieră în Kharkiv. Atacurile și bombardamentele din jurul graniței au dus la evacuarea obligatorie a peste 20.000 de persoane. Toate acele persoane au fost nevoite să vină aici, în Kharkiv, majoritatea fiind persoane în vârstă cu probleme de sănătate și mobilitate. De asemenea, au avut loc atacuri suplimentare asupra orașului Kharkiv, care au dus la avarierea locuințelor și a infrastructurii publice, iar conform autorităților locale, cel puțin 35 de civili și-au pierdut viața, din păcate. Așa că situația în continuare este delicată, complicată. Luați-o cum vreți. Au vrut să intre în aceste încăperi. Cred că aici existau alimente, băuturi, mă gândesc, pentru turiști. Acum nu mai există nimic. Eu mă mir că nu vine nimeni aici și că nu sunt oameni. Uit că la câțiva kilometri se află frontul și în acest moment se aud focuri de armă. De fapt, cred că sunt tancuri sau artilerie grea, pentru că nu sunt simple focuri de armă. Și acum s-a auzit, nu știu dacă microfonul reușește să le prindă. Până și taximetriștii mi-au dat bătaie de cap. Foarte mulți nu au vrut să vină în această zonă. Cu toate că nu este ieftin să vii până aici. Costă ceva mai mult, distanța fiind mai mare, dar foarte mulți îmi refuzau pe aplicație cursa. Până la urmă am reușit, a trebuit să măresc de 2 ori prețul, nu s-a întâmplat niciodată. Uiți ce animale frumoase avem aici. Hello. Sorry, I don't speak Ukrainian, I'm a tourist. Tourist. I don't speak Ukrainian. Park? No? Не, парк тут, там, туда. Here, this way. Okay. Да, так наверх туда. De that way. Да, да. Thank you.
Și aici se termină parcul. A spus domnul că nu are rost să mai merg în acea parte, așa că ne întoarcem. Eu pe internet văzusem că poți să găsești locul exact unde au căzut rachetele, unde au făcut acel crater, inclusiv rachetele expuse. Din câte se pare, aici, la fața locului, nu este chiar așa. Acum s-a auzit ceva mai tare. Poate că a fost aici, doar că au astupat. A trecut ceva timp de atunci. Văd că e și un semn. Mă gândesc că acesta este locul unde a căzut racheta. Nu știu ce să zic. Pe internet, v-am spus, văzusem imagini cu locul exact unde au căzut acele rachete. Rachetele erau expuse, dar aici, în acest moment, mare lucru nu găsesc, nu văd. Urme de gloanțe, copaci distruși, se aud din când în când focurile de armă, face ca situația să fie mult mai apăsătoare. Nu cred că sunt mine pe aici. Aș fi vrut să ajung acolo. Mă gândesc că ar fi fost încercuită zona. Pentru că pe aici, cu siguranță, au fost soldații ascunși. Voiam să merg acolo, să vedem ce s-a întâmplat. Dar dacă mă gândesc mai bine, zic pas, nu este indicat, cu toate că vedem aceleași dărâmături. Nu cred că sunt mine prin această zonă, dar nu se știe niciodată. Nu are rost să ne aventurăm aiurea. Acum sigur s-a auzit pe cameră. Toată lumea se minunează când aude că sunt turist. Hello. Sorry, I don't speak Ukrainian. I'm a tourist. I'm from Romania. Понял. Romania. Понял, понял. There? Со мной воевали ребята из Румынии. Thank you. Bye bye. O să vă rog pe voi să-mi scrieți în comentarii ce a spus. A spus ceva de România. Sper să găsesc un taxi de aici, pentru că suntem în mijlocul a nicăieri. Pentru a mia oară ajungem prin astfel de zone. Sper ca să vină un taxi și să mă ia de aici. Am încercat eu să-i spun domnului să mă aștepte, doar că nu știu cât de bine m-a înțeles. Toate că am folosit aplicația de la Google Translate, dar nu s-a putut. Așa că vedem ce se întâmplă, ne descurcăm. Cred că acolo locuiesc câteva persoane, pentru că aud voci. Sigur, sunt mai multe persoane pe aici care au grijă de acest loc, pentru că chiar dacă a fost distrus, sunt foarte multe animale care încă sunt închise în această grădină, în acest parc. Copacul acesta, dacă ar avea gură să vorbească, ne-ar povesti multe. Un puiuț. Din păcate geamul nu este curat. Avem și mama acolo. De fapt, sunt doi pui. Au și mâncare. Cam asta este, cam asta a fost. Acum va trebui să caut un taxi și mergem spre oraș. Foarte multe lucruri interesante nu sunt de văzut nici în acest loc. Din cauza situației, din cauza războiului, aceasta este clădirea principală, este complet distrusă, a rămas fără acoperiș. Acestea cred că sunt persoanele care și-au pierdut viața aici. Și această pancardă de la intrare a fost ciuruită. Se pare că mi-am luat țeapă, taxiurile nu vor să vină aici. O luăm pe jos. Asta este dacă am vrut să ajung aici. Se aud focurile foarte puternic. Ce să zic, 3 ore 36, 16 km. Da, cam aceasta este situația, nu arată bine deloc pentru mine. Va trebui să o iau pe jos, singur, printre tranșee, la câțiva metri de front. Mergem spre oraș. Sper ca în momentul în care ne apropiem din ce în ce mai mult de oraș să pot să chem un taxi sau să găsesc un autobuz, ceva. Pe aici avem doar tranșee. Soldații care stau acolo. Până acum nimeni nu m-a luat la întrebări. Sper să rămână așa. Cu toate că nu știu dacă se va întâmpla. Acolo avem un hotel complet distrus. Cu toate că
Nu știu cum e mai bine, să nu oprească nimeni, să nu se ia nimeni de mine sau să vină cineva care să oprească și să mă ducă până în centru. Și acest vlog a luat o întorsătură neașteptată. Cam aceasta este situația, dragi prieteni. Este ușor să faci vlog, nu? Este simplu, de acasă, de pe canapea, dar în realitate lucrurile stau ceva mai diferit. Trebuie să transpiri pentru a obține astfel de imagini. Era mai bine să fiu jurnalist, nu? La birou și să comentez, să-mi dau cu părerea despre munca celor de pe teren. Era mult mai bine, dar am ales varianta dură. Aici avem un stadion, ne spunea taximetristul cu care am venit, care a fost distrus, nu avem cum să intrăm. Aici ne anunță că intrăm în Harkiv, intrăm în oraș. Așa că bine ați venit în Harkiv, dragi prieteni. Vin pe jos, în spatele meu am frontul, 38 de grade afară. Rămâneți până la final, iar dacă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Haideți să ne strângem într-un număr tot mai mare, pentru că, din câte am văzut pe Facebook, lucrurile se schimbă, așa că va trebui să migrăm cu toții către YouTube. Până acum s-a dovedit că YouTube-ul este platforma mai serioasă. Fix pe acest drum au intrat și rușii în Harkiv. Acum 2 ani și jumătate au intrat și aproape că au cucerit orașul. Fix pe această stradă, fix prin locul pe care l-am vizitat mai devreme, ați văzut ce au făcut acei oameni cu animalele sălbatice. Cam aceasta este situația pe traseu, am mai avansat puțin. Aici la intrare în oraș avem un sat. Gardurile au fost distruse, gardurile oamenilor. După cum arată grădina, cred că oamenii locuiesc aici, pentru că este îngrijită. Mă gândeam că o să oprească cineva și o să mă ia până în oraș, o să găsesc o mașină, din câte se pare nu. Marea majoritate a persoanelor merg spre front, 90% sunt soldați, iar din partea aceea, dinspre front, nu vine nimeni. După cum vedeți, eu sunt prin mijlocul drumului. O veșnicie mai târziu am dat peste blocuri și peste umbră. Sper că ați mai rămas alături de mine în această expediție către nicăieri, practic. Cam așa arată aceste blocuri. Oamenii locuiesc pe aici, sunt mulți care locuiesc. În continuare este pustiu. Mașinile sunt din ce în ce mai dese, dar m-am îndepărtat puțin de strada principală pentru că aici este umbră. Încă nu am intrat în orașul propriu-zis, suntem undeva la periferie. Cu toate că avem blocuri, n-aș putea spune că suntem în oraș. Nici măcar magazine nu sunt. Am rămas și fără apă. De fapt, mai am puțină, doar că s-a încălzit. Da, eu nu știu ce să zic, nu știu dacă aș mai locui aici, dacă aș mai avea curajul necesar să trăiesc în aceste apartamente în acest moment, pentru că oricând se poate întâmpla ceva tragic la graniță, pe front, iar tancurile rusești să vină pentru a doua oară pe aici. Dacă prima dată să spunem că ai avut noroc, pentru că sunt foarte multe persoane care nu au avut acest noroc, a doua oară nu știu ce să zic, nu știu dacă mai ai noroc, adică se poate, sunt șanse foarte mari ca norocul să nu mai fie de partea ta. Nici biserica nu a scăpat și ea este ciuruită de gloanțe. Priviți ce e aici. Hello. Sorry, I don't speak Ukrainian. I'm a tourist. Откуда? Если live. I need to go? You live country. I don't understand. Ah, I'm from Romania. Romania. Înțeles. Ah, Înțeles. this, the war. Da. Ortodox? Yes, Ortodox. E foarte bine că ați venit. Da? Mulțumesc. Știți română puțin? You speak a little... 50% vorbiți moldovenesc. Ah, moldovenești, am înțeles. Nu moldovenesc.
Românește? Românește, moldovenește în seminarie. Am înțeles, am înțeles. Сколько подписчиков? I don't, Подписчиков сколько? I don't understand. I don't speak Ukrainian, I don't speak Russian, only English and English. Italian and Romanian. Ну Италия, Румыния, понятно. Пойдем. Că domnul nu vrea Так ты să... что, на войну приехал, да? Sorry. Sorry. Хорошо. Priviți urmele de gloanțe acolo. Aceasta este biserica. Arată foarte frumos. Locuiți aici? Casă? Și nu vă e frică? Nu e periculos? Știu. Sunt de o săptămână în Harkiv. Да? Aici în Mihăilov-Podolsk, Ataci и Moldova, Ucraina, Mihăilov-Podolsk, Ataci, Moldova. Is my family. Am înțeles. Familia dumneavoastră este în Moldova. Da. Am înțeles. Dar dumneavoastră, dacă vreți să plecați, puteți pleca? Nu. Vorbiți moldovanesc 50. Ai, nu. Am înțeles. Da, mansai trăiască și все. Și pace tuturor. Da, asta e cel mai important. Vă mulțumesc foarte mult. Drum bun. Mulțumesc, numai bine. Doamne ajută. La asta chiar nu mă așteptam, am dat peste un preot care înțelegea cât de cât limba română. A vrut să sune preotul din Bruxelles ca să ne ajute să discutăm, să traducă, doar că nu a răspuns. Din câte am înțeles, este frică, trăiește cu frică aici, doar că nu are de ales. Cred și eu că trăiești cu frică când în fața bisericii tale cam așa arată blocurile. Mai mult înțelegea decât vorbea limba română. Cred că familia lui vorbea mult mai bine, asta a încercat să-mi spună. Da, aceasta este situația. Unii oameni nu au încotro, nu pot părăsi, aici mă refer la bărbați. Femeile, copiii pot pleca, dacă vor să plece, pot pleca din acest loc. În schimb, bărbații nu, doar cei peste 65 de ani, cred, sper să nu greșesc. În rest, nu se poate. Și aici avem un fel de tunel subteran. Domnul spunea că e foarte bine că am venit. Cred că înțeleg la ce se referea, mai ales că a înțeles că sunt YouTuber, pentru că în felul acesta oamenii care nu ajung pe aici reușesc să vadă cum arată locul, fără regie, fără floricelele pe care le vedeți în televiziune, pentru că în televiziune de cele mai multe ori realitatea este denaturată, pentru că sunt multe interese politice acolo. Eu încerc să mă feresc de aceste lucruri, pur și simplu merg pe aici și ce văd eu, vedeți și voi, fațada acolo a fost renovată, persoane în vârstă și cam atât. Parcurile goale, aici ar fi trebuit să avem copii, mai ales că suntem în vacanță. Asta înseamnă să fii un preot cu o mentalitate deschisă. În momentul în care vezi o persoană că filmează, nu țipi și îi spui să închidă camera, îi spui că nu are voie să filmeze. Din contră, Domnul a venit, a încercat să îmi ofere informații, a descuiat biserica pentru că era încuiată și mi-a zis să intru să filmez. Cam așa ar trebui să funcționeze lucrurile într-o societate normală. Din păcate, unele persoane încă au o mentalitate învechită, dacă pot să o numesc așa, o mentalitate care face mai mult rău decât bine. Gata, în sfârșit, după câteva ore bune, am ajuns în centru, mulțumită Domnului cu taxiul. Am găsit un taximetrist random pe stradă și l-am luat, m-a adus până aici în centru. Nu știa engleză, dar ne-am înțeles noi într-un fel sau altul și am ajuns mult mai repede. Cred că o să închei vlogul aici pentru că ne-am lungit foarte mult, sunt sigur de asta, chiar dacă încă nu știu, pentru că nu am editat. Așa că vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest clip cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare.
Până data viitoare de aici din Ucraina, eu vă spun numai bine și ne vedem în următorul într-un alt oraș, tot din această țară.